Tu începi să te cauți când ești jos. Nu când ești sus, când ești fericit, de ce să mă cauți în bine? Îmi doresc să fiu iubită așa cum sunt eu. Să fiu un suflet foarte cald și calm. Foarte cald. Și să nu... Tot așa, să nu se supere ca mine. Să nu se supere, să nu ai nimic personal. Să fie foarte calm și cald și să dea iubire, multă iubire. Pot să mai fac copii doar cu mamă surogat. Eu am o toleranță la durere foarte mare, atât sufletească cât și fizică. S-a văzut din trecutul tău. Uite, vezi, asta aici e acum acoperită. Dar aici mi s-a luat pielea, deci a avut un rol foarte bun tatăl meu. Vezi acum în sfârșit. Acum văd, da. Crezi în căsătorie. Da, pentru copil e important să știe că mami și tati au fost căsătoriți. E plecat din țară, s-a mutat în America, își vede fetițele rar. Dragilor, bine ați venit și ați revenit la Vorba lui Jorge, podcastul ăsta minunat, la care vă invit să dați like, share, subscribe, pentru că am o super invitată, o veche prietenă pe care o admir, o mână de fier a showbizului românesc. Mămică este cea mai ambițioasă din toate ambițioasele din showbizul românesc, cea mai realizată, Andreea Bălan. Yay! Bine ai venit la Vorba lui Bine Jorge. te-am găsit. Abia așteptam să vin. Eu mă bucur că ai venit la Vorba lui Jorge, poți să te servezi și cu o figa. Așa, nu știu ce e, dar... E o băutură deci recoritoare, punem aici, da? revigorantă, uite. Pare că bem șampanie. Face, da, exact. Păi, nu, De copii. ce? Are alcool? Bă, n-are alcool, n-are șampanie de copii, taurină, are 0,0015 cofeină, e din guarana, cu fructe. Văd ce? Hai noroc. Așa. E foarte bună. Foarte bun. Așa. E foarte bună. Zi, vrei Ce să mă faci, descoși? Andreea? Nu vreau să te descos, Vrei vreau să afli- vorbim. Alea Ce, ți le mi-ai zic arătat degetul? Nu, ți le zic off the record, alea. Prostiile pe care le fac. Păi le vede toată presa, prostiile pe care le face Andreea. Nu. Toată lumea vede Nu, ce nu, faci. alea nu sunt. Nu, alea nu. Sosia. Nu sunt alea prostiile, nu, altele. Mai sunt și altele? Nu, glumesc. Hai să vorbim serios, gata, am început pe glume. Păi, na, eu zic să luăm și în glumă lucrurile care par serioase, că, na, la un moment dat te saturi și până la urmă ce să faci? Ajungi la terapeut, na, că vorbeai cu terapeuta din la telefon. Nu mai merg la terapeut de mult, că nu mai am nevoie. Că ți explic. De ce? Mi-am făcut grup de suport. Știi, la americani în filme îți faci grup de suport din 3-4 prieteni de-ai tăi, foarte buni, de vârste diferite și de sex diferit, da? Și au concepții diferite, educație diferită. Și atunci tu, dacă vorbești cu 3 persoane, să zicem, aceeași problemă, primești sfaturi diferite și apoi, cu instinctul tău, îți cântărești ideile și iei decizia potrivită. Deci, grup suport. Da. Grupul ăsta suport trebuie Și eu cred că la acest nivel, știi, și când ai o carieră așa longevivă și cu multe lucruri care se întâmplă constant așa în viața ta, ai nevoie de grup de suport. Că altfel n-ai cum să reziști Și psihic. trebuie să-ți dea și afirmații pozitive despre tine, laude, chestii? Sau? Nu, asta mi le iau eu de pe YouTube. Dai pe YouTube acolo play și curge pe YouTube, înțelegi? Și pui căștile noaptea și lași să-ți intre în subconștient. Nu, acum râd de înglumim, dar e adevărat asta. Păi asta știu că e Pentru de-aia că- nu râd, adică... Așa schimb paradigmele din subconștient. Și eu am avut ani de zile, m-am luptat cu self-esteem-ul și cu lipsa de iubire de sine și mai nou de un an de zile am descoperit chestia asta, că așa îți schimbi subconștientul, că la conștient, suntem cei mai șmecheri la conștient, dar nu știm ce e subconștient, care e 90%, nu? Și atunci așa schimbi, ascultând tot felul de meditații și tot felul de afirmații noaptea. Dar să ai abonament la YouTube, că dacă n-ai abonament îți intră reclame și a doua zi te duci la magazin și cumperi ce ai auzit în reclame, înțelegi? Da, de asta e bună hipnoterapia, că te învață Da. cum să intri și hipnoză, cum să faci autohipnoza și ce afirmații mai nou poți să-ți faci tu afirmațiile cu vocea ta. Adică, dacă vrei next level-ul pe care de la ce asculti tu acolo pe YouTube, cu vocea ta, toate afirmațiile le scrii la timpul prezent cu eu, Andreea. Da, la prezent, știu. Și începi și le spui pe toate, o oră și ceva, 2 ore, cât vrei tu să spui afirmații în continuu. Și despre te uiți și în tine. oglindă. Da, în momentul în care le spui. Da. După care le asculți. Dar ideea e să intri în autohipnoză ca să funcționeze mai bine. Mă bucur că ești din ce în ce mai bine. Foarte bine. Ești una dintre cele mai dorite femei astăzi Ia uzi. în România. Da? Ce, știi tu ceva și nu știu? Păi nu ești? Ai prieteni?
Am prieten, dar pe unde îi cauți tu, nu știu dacă sunt ei. Nu caut. Eu nu caut. Eu atrag, știi? Cum legea de atracție. Am văzut. You don't chase, you attract, știi? Eu stau și Am văzut. Dar ce vin faci pe la cluburi, pe la astea? Nu înțeleg de ce te duci la cluburi. Nu mă duc la cluburi. Nu. Am concerte și când nu am concerte, dacă sunt invitată de grupul de prieteni, grupul de suport, așa, mă distrez, mă simt bine, pentru că la vremea respectivă, când alții făceau lucrul ăsta la 20 ceva de ani, eu munceam. Și eu nu mi-am trăit etapele. Și cred că și emoțional, inteligența mea emoțională a venit mai târziu. Pentru că eu ani de zile am fost plituită emoțional și a trebuit să urc pe scenă și am fost foarte disciplinată, muncitoare și n-am avut timp să mă dezvolt pe partea personală, atât ca om cât și în relația cu cineva. Și lucrurile astea emoționale au venit mai târziu, dezvoltarea spirituală, emoțională. Că erai rigidă. Da, și aveam anumite blocaje. Pentru că am muncit foarte mult, de la 12 ani, de la 10 ani, apoi la 12 în Andrei, apoi cariera solo de la 18 ani, apoi descurcă-te singură, fără manager, fiind propriul meu manager într-o industrie a bărbaților. A trebuit să fac față, să negociez cu pumnul pe masă atunci când merg la discuții cu bărbați. Atât în muzică, atât în televiziune, posturile cele mai importante sunt deținute de bărbați și atunci când negociezi trebuie să ai o energie masculină ca să obții ceea ce vrei. Și ani de zile am fost pe modul ăsta de să fac. Bărbat. Ai zis-o bine asta cu energia masculină. Și eu abia acum, de câțiva ani, mi-am descoperit energia feminină și se și vede asta pe mine și atunci îmi place să ies, fie că ies la un restaurant, fie că ies în club și îmi place să experimentez această senzație de energie feminină pe care eu n-am avut-o sau am avut-o mai low ani de zile. Și când merg undeva, I attract. Și simți că asta ai făcut în anii în care erai și cu George și cu Cheo și cu... Am muncit foarte mult. Prea multă energie masculină ai avut. Da, pentru că fiind pe scenă și muncind atât de mult și creând și tot timpul având povara asta, știi, că trebuie să întrețin, trebuie să fac bani, să ating următorul obiectiv, da. Asta erau doar tale. Da, astea au fost inoculate de mic copil. Și când ți se inoculează și ți se dau de mic copil, tu mai departe în viață te porți așa cum ai învățat, conform subconștientului. Programărilor din subconștient. Și eu de mică, de la 10 ani, 12 ani, tata îmi zicea, fă aia, urcă pe scenă, trebuie să faci ailaltă. Avem nevoie de bani ca să trăim ca familie sau avem nevoie să facem... Eu m-am simțit împovărată și atunci eu am știut că trebuie să fac. Să fac, nu să fiu. O femeie trebuie să fie, în esență. Bărbatul face. În general. Și bărbatul și femeia. Zic într-o relație acum, da? Dar dacă eu am fost programată să fac, atunci am făcut. Știi că multora le lipsește chestia asta să facă. Mulți știu, ei le știu pe toate, dar nu fac, nu aplică. Și eu cred că tu o lecție importantă ai avut-o de când erai mică și ai păstrat-o și e momentul să păstrezi. Adică e cazul să păstrezi mai departe. Nu... Fac în continuare, că am 2 fetițe de crescut. Normal. De făcut fac. Dar îmi place să fiu și să balancez și nu mai vreau să fiu. Nu vreau să fiu bărbat. Ai început să înțelegi că vrei să fii femeie? Da. Andreea, vai, cu ce să te servesc, mă, dragă, de tine? Câte discuții aveam acum 10 ani despre treaba asta. Și îmi place și mă întreb de ce ies. De-aia ies, pentru că trăiesc acum ce n-am trăit la vremea respectivă, când munceam. Bine, întrebarea mea n-a venit doar ca să... De ce ieși? De ce ieși în club? De ce ieși la petreceri? Pentru că... Dansez. Mă simt bine. Mă simt foarte bine. Dansez. Nu, eu am o problemă cu fetele care ies la club și după aia se trezesc rănite. Rănite de? Ele își caută iubirea vieții lor, dar se duc la club. Nu găsești la club, nu. Și atunci, poate că după un pahar, două, ești super euforică și ți-ai descoperit, mamă, ce mișto e tipul ăsta, ai plecat acasă, ai avut o noapte genială, după care te trezești rănită că, de fapt, el a ieșit la club să facă sex și tu ai ieșit la club să-ți găsești dragostea vieții tale. Da, nu, asta ține de puștoaice, de fetițe, nu. Eu ies la club să dansez, mă simt bine și după aia am grupul meu de... așa cu care merg acasă, nu există. Suport. De suport, da. Nu înțeleg. Dar... De gheiuți era să zic, dar e ok. Da, am zis de suport. Acum ce? Prietenii mei, da. Foarte bine. Ce? E oameni experimentați, oameni, sunt sigur că ți-ai ales oameni care au o părere și o opinie foarte bună. Obiectivă. Da. E important să ai oameni care
te iubesc așa cum ești Mă sau iubesc, da, e necondiționat. important să ai oameni care te iubesc mai mult obiectiv? Nu obiectiv necondiționat, adică sunt prietenii mei și mă acceptă așa cum sunt și asta cred că e foarte important. Dar vezi și acceptarea asta, a lor vine odată cu acceptarea mea. Când tu te accepti pe tine, atunci și cei din jur te acceptă așa cum ești. Și la rândul tău tu accepti așa. Pe ceilalți, da. Dar din toată cariera asta, că ai vorbit așa frumos și toată lumea știe cât de mult ai muncit. Adică eu nu cred că mai trebuie să apeși pe butonul ăsta, că toată lumea știe cât ai muncit, Andreea. Adică, ok, Da. am înțeles-o cu toții. Dar în anii ăștia, de când ai început tu, de la începutul carierei tale solo, până în ziua de astăzi, ai persoane cu care încă ești prietenă? Păi cu tine sunt prietenă de 10 ani. Nu? Da, Adică 11. dacă ne întoarcem și mai Nu, mult, mai mult. Andra, Ok. pentru că la 13 ani noi eram în Andrei și ea era solo și mergeam în concerte, turnee împreună. Da, Andra Vârciu, da, cu care tot așa aveam concerte împreună, care au rezistat. Andreea Bănică, Delia, care era în NND. Dar nu pot spune că suntem prietene. Nu, prietenă cu care tu încă mai ții legătura și ești prietenă, cu care poți să dai un Păi Andreea Antonescu. Dar cu ea cânt, adică suntem și pe business și pe colaborare. Și în momentele grele am fost alături una de cealaltă. Când ne e bine, nu. Și acum cum Când sunteți? ne e bine, nu suntem fiecare, dar când ne e greu și când am avut eu stopul cardiac sau despărțiri și ea la fel, am fost alături, da. Și acum ce punct Acum suntem foarte bine. Acum sunteți După bine. America Express am avut nevoie de detoxifiere, că știi, ne întreba lumea, dar de ce nu apăreți împreună? Pentru că când stai atâtea zile, 50 împreună, după aia trebuie să te reîntorci la grupul tău de prieteni, știi, și să ai un pic de detoxifiere. Și... Detoxifiezi de Andreea Antonescu acum? Nu, acum nu, că ne-am întors din America Express în iunie. Ok. Nu, vorbesc de acum câteva luni. Nu, acum suntem foarte bine. Avem și concerte puse împreună. Ok. Da. Cătălin Rotaru este impresarul meu și el se ocupă și de Andrei și avem și concerte, vreo 3-4 concerte puse. Ce frumos, mă bucur foarte mult. Adică Andrei Bine. există în continuare, că mulți se întrebau de ce nu mai scoatem ceva împreună. Nu mai scoatem pentru că nu are sens, deoarece toată lumea vrea să audă piesele vechi, refăcute, bineînțeles. Corect. Și avem un show spectaculos. În rest, scoatem fiecare solo. Și mi-mi place să lansez solo multe piese, una după alta. Am văzut că ai lansat frumos cu Jador, dar nu... Și am mai lansat una Dor de casă, care are legătură cu America Express. Da. Și e foarte frumoasă și în videoclip apar și mama mea și fetițele. Ce frumos. Da. Cum sunt fetițele după toată perioada asta nebună? Le-a fost foarte greu cât am fost plecată și mai ales cea mică, care doarme numai cu mine, a plâns noapte de noapte. Timp de o lună, noapte de noapte. Și mama nu mi-a zis, când am mai avut ocazia să vorbim, nu mi-a spus. Mi-a spus abia când am venit în țară. Și mi s-a rupt sufletul. Cea mare, s-a obișnuit. Ele ce vârstă au acum? 4 ani și 6. Oh. Da. Dar cea mare suferă pe altă parte, pentru că cea mare își aduce aminte când eram o familie. Și ea are un pic rana de abandon, că ea avea 3 ani. Cea mică avea 11 luni, n-are nicio treabă. Pentru ea sistemul familial e acesta. Eu, bunii și pisica, papagalul, broscuțele. Adică ea nu are, se vede diferența, știi, de traumă. Bine, la nivel subconștient există. Dar e mult mai mică. E mult mai mică. Da, la cea mare se simte, văd. Și Da. cum? Ți-a Se spus simte ceva în, acum? nu, se simte în cumințenie. E un copil foarte cu minte, foarte cu minte. Să nu deranjeze, să nu supere, ca nu cumva să mai plece și altcineva. În schimb, cea mică este foarte năzdrăvană. Ea nu are chestia asta. Dar vorbești cu cea mare, îi spui că Da. nu s-a întâmplat din vina lor. Ah, și da, că- da. Cea mare, că cea mică nu înțelege. Abia vorbește așa. Și mama ta s-a organizat cât timp ai fost tu plecată? Da, am avut 2 bone și mama, deci erau 3 femei și făceau cu rândul. Mama tot timpul prezentă, iar bonele făceau cu rândul. Adică a fost o întreagă infrastructură cât am fost eu plecată. Că tatăl lor a venit puțin. Și atunci am lăsat totul și un șofer care le ducea la școală, le lua de la școală și cele 2 bone m-au plus încă 2 prietene cu copii care veneau și se întâlneau cu... Dar cum ești tu acum, după 6 ani în care ești mămică, Da, ești cu 2 fetițe, ești o femeie femeie, în singură. sfârșit. Ești femeie singură. Mai sunt bărbat. Așa. Și cum
Te-ai fi gândit vreodată că așa o să fie viața ta sau cum îmbrățișezi acum momentul ăsta? Dacă nu mi se întâmpla ce mi s-a întâmplat și nu treceam și nu ajungeam, da, să fiu o mamă singură, nu învățam. Nu învățam multe lucruri. Adică nu regret absolut nimic din ce s-a întâmplat. Și nicio despărțire nu o regret, chiar și cele dinainte de tatăl copiilor. Nu înveți. Din fericire și din pace nu înveți. Înveți doar din durere și din eșec și din greșeli. Abia când te dai cu capul cum se zice, când te întinzi pe jos de durere, abia atunci îți pui întrebări, te pui în chestiune și începi să înveți. Și cauți răspunsuri și stai tu de vorbă cu tine. Când totul e roz, n-ai cum să înveți niciodată. Și abia acum eu sunt cea mai bună versiune a mea, atât spiritual cât și fizic, pentru că se vede, știi, când tu ești bine în interior, se vede și la exterior. Se vede pe față. Adică dacă îmi compar pozele din trecut, eu arăt mai bine acum pentru că eu sunt mai bine cu mine. Fără să-mi fi făcut neapărat... Și ești mai exuberantă, ești mai deschisă, mai explozivă, mai efervescentă decât te-am cunoscut. Și am mult mai multă energie. Atunci când te-am mult cunoscut, mai, acum 11 ani. Și nu regret absolut nimic. Nu, așa a trebuit să se întâmple. Adică eu am devenit cu adevărat mamă când s-a născut a doua fetiță, după ce am făcut stopul cardiac. Eu din momentul ăla am devenit cu adevărat mamă. Pentru că am murit câteva secunde, apoi am înviat și apoi mi-am dat seama că viața e atât de scurtă și că într-o clipă dispari. Și din secunda aceea, eu după aceea cu cea mică am dormit noapte de noapte și am avut grijă zi de zi de cea mică. Care sunt lucrurile pe care simți că le-ai păstrat și sunt bune de la tatăl tău? Da, sunt multe. Și ani de zile, într-adevăr, când ești mai tânăr, încerci să dai vina pe cei din jur pentru problemele din viața ta sau eșecuri, dar am învățat că noi suntem responsabili pentru viața pe care o avem și am învățat să ies din poziția de victimă și să-mi asum viața pe care o am și să nu mai dau vina pe tatăl meu, că nu știu ce-mi făcea acum nu știu cât timp și să mi-asum viața pe care o am. Și maturitate. Și că până la urmă tot ceea ce am eu astăzi în viața mea sau traiectoria vieții mele este și a fost responsabilitatea mea și că au fost alegerile mele. Deși unii spun că este destin, eu nu cred asta. Eu cred că este legea de atracție și că noi atragem ceea ce suntem. Care sunt lucrurile pozitive pe care le-ai luat de la tatăl tău? Nu mai evita răspunsul. Nu, n-am evitat intenționat, nu. Stai să mă gândesc. Pentru ce îi mulțumești lui tata acum? Deși a fost dur cu mine, Nu. m-a învățat. Lasă cu deși și cu așa. Pentru ce îi mulțumești lui tata acum? Pentru talent. Pentru talent, că el era talentat, este talentat și eu am talentul de la el. Apoi determinarea, că dacă nu era la un moment dat cu biciul pe mine, poate eu nu aș fi fost cu biciul eu pe mine mai târziu în viață. Pentru că noi ne purtăm cu noi ca adulți cum s-au purtat părinții cu noi în copilărie. Și el dacă a fost dur cu mine și eu am fost dură cu mine. Atât cu mine cât și cu echipa mea și cu cei din jur. Și n-ajungeam poate la performanțele pe care le am acum în show-urile mele, cu acrobații, cu ce fac eu. Deci a avut un rol foarte bun tatăl meu. Vezi acum în sfârșit. Acum văd, da. Dacă nu era așa, nu... Da, văd acum în sfârșit pentru că eu am înțeles spiritual că eu i-am ales ca părinți. Și eu alegându-i ca părinți, înseamnă că eu înainte să vin am făcut un contract de suflete și mi-am ales lecțiile pe care eu trebuie să le învăț în această viață. Dar abia acum, pentru că am avut acces la informație și am citit și am învățat. Dar până când nu ajungi să vezi lucrurile astea, nu știi, blamezi. Deci eu mi-am ales părinții, eu mi-am ales acest drum, mi-am ales lecțiile pe care trebuie să le învăț și mai departe e liberul arbitru. Când ai spus lui tati ultima oară te iubesc? De curând, acum 2 luni, dar i-am spus după foarte mult timp, că am avut așa o revelație într-o noapte, în octombrie, și țin minte că eram supărată pe el, tot așa, declarase ceva în preță, că el are chestia asta să vorbească cu oamenii din presă și să dea chestii personale despre mine și nu-și dă seama că oamenii din presă îl manipulează. Un drăguț, adică, da, îl înțeleg, da. Și eram supărată pe el când tot așa declarase ceva la presă. Și într-o noapte am făcut o meditație de iertare transgenerațională. Ok. Și în meditația mea mi-am pus pe toți care mi-au greșit, începând cu tata. Și i-am luat pe fiecare în parte. Și, normal, rana primordială e cu tata. Și apoi am plecat cu fiecare în parte, ajungând până la tatăl copiilor. Da.
Și cu fiecare m-am îmbrățișat și fiecăruia am spus că îi iubesc, că te iubesc și că te iert, iartă-mă și tu pe mine și că hai să eliberăm energia în univers și să nu mai existe... Chiar dacă poate în viața reală n-apuc să o spun unor persoane, că-s blocate pe telefonul meu, de exemplu. Dar în realitate i-ai spus te iubesc? Acum vorbeam de altcineva. Tatălui meu, da. În noaptea aia, la 6 dimineața, după ce am făcut meditația asta de mai multe ori, i-am spus că tati te iubesc, te accept așa cum ești și te iert. Și cum a reacționat? Când s-a trezit, mi-a zis și eu te iubesc, puiul lui tăticu. Și te iubesc mult și... Doamne ajută și sper să fie bine de acum înainte. Și acum vorbim, îmi trimite tot felul de filmulețe cu mine de când eram mică. Wow, ce frumos! Și zic mulțumesc frumos, le mai postez pe TikTok. Da, adică cred că cu adevărat am eliberat orice energie negativă. Da. Și cred că am eliberat-o și cu alte persoane, chiar dacă nu vorbesc, nu știu, cu tatăl copilor, de exemplu, nu există comunicare, nu vorbim deloc. Dar cred că la nivel energetic, făcând aceste meditații de iertare, am eliberat și față de el, nu știu cum el față de mine, dar eu față de el am eliberat energia. Ai putut ierta? L-ai iertat pe George? Da, l-am putut ierta. A fost greu acolo între noi. Sunt unele chestii care nu se știu, deși el a spus tot fel de prostii și eu trebuia să vin să dezmint. Avem și un proces de calomnie pe rol. Și de ce îl mai aveți? Că l-am început acum un an jumate, acum trebuie să meargă. Nu oprești? Nu știu, o să văd. De ce nu oprești? E tatăl copilor tăi. Pentru că doar făcând acest proces, el s-a oprit din declarații. El se oprește, stai liniște. Păi așa s-a oprit. Că dacă eu nu făceam proces, nu se oprea. Spunea numai prostii despre mine. Acum s-a oprit. Dacă se oprește, oprește și procesul. Da. Poate ar trebui să ai o discuție cu el. E plecat din țară, s-a mutat în America, își vede fetițele rar, dar eu, în sinea mea, l-am iertat, zic eu. Dar au fost niște chestii grele între noi, pentru că a fost acel stop cardiac și în anumite clipe el n-a fost alături de mine. Și atunci am avut o... Dar erați împreună atunci? Da, am avut așa o durere, da, că n-a fost alături de mine. Că am suferit niște pierderi fizice și emoționale. Și atunci el n-a înțeles pierderea mea fizică. Și da, l-am iertat și i-am iertat pe toți din viața mea. Pentru că dacă nu ierți, universul nu-ți dă ceea ce tu îți dorești. Tu nu te înalți în vibrație și tu tot atragi pe vibrația joasă pe care tu ești. Tu dacă ierți, începi să crești în vibrație și atunci dacă ești la o vibrație înaltă, vei atrage oameni cu vibrație înaltă, vei atrage oameni buni în viața ta și eu am înțeles lucrul ăsta. De aceea poate și unii prieteni s-au schimbat și în relația personală am început să atrag oameni mult mai mișto. Frecvența, da. Ai schimbat frecvența. Am schimbat frecvența, da. Știi că vibrația și frecvența parcă sunt același lucru, dar nu sunt. Ia explic. Dar e frecvența... Eu zic vibrație. Vibrație, dar lumea zice în general că vibrația, dar e de fapt frecvența. Frecvența, ca un post de radio. Și frecvența și, uite, și piramidele alea, se pare că n-au fost construite cu cărat, cu nu știu cum. Se pare că oamenii ăia care erau acum niște mii de ani, când au construit piramidele, au descoperit tehnologia vibrației și toate corpurile și câmpurile, toate corpurile se pot muta de colo-colo prin ajutorul vibrației, prin ajutorul frecvenței. Reiau asta, da? Ok. Reiau asta, stai așa. Zic că e interesant. Vibrația și frecvența sunt, mă rog, oarecum similare, dar nu sunt același lucru. Trebuie să fii pe o anumită frecvență ca să atragi lucruri pe care tu ți-l dorești. Și se pare că oamenii de acum mii de ani știau lucrul ăsta. Se pare că piramidele, când au fost construite, nu au fost cărate, cum ne arată ei pozele alea cu mii de oameni care trăgeau de blocurile alea de pietre. Oamenii atunci aveau o altă dezvoltare a tehnologiei. Noi ne-am dus în zona asta de telefoane mobile, chestii nebunii. Ei se duseseră pe frecvență. Ei cu frecvența puteau să mute diverse obiecte, indiferent cât de mari erau. Și acum asta s-a demonstrat că dacă tu vibrezi pe o anumită frecvență, poți să muți cana asta mai încolo. Da. Că orice obiect vibrează. Da, chiar și da. Și atunci frecvența e aia pe care trebuie să o cauți. Chiar una din afirmațiile pe care le ziceai tu că sunt afirmații, am și o afirmație pe telefon și una din ele este că mă aflu pe frecvența succesului pe care eu mi-l doresc. Bună asta, da. Și am frecvența succesului
Greu. Dar aveți maturitatea asta, noi am căpătat-o mai târziu în viață, după o anumită vârstă. Dar nici nu aveam informația asta. N-o aveam și a trebuit să trecem prin anumite eșecuri, greșeli, dureri. Altfel n-ai cum. Tu începi să te cauți când ești jos. Nu când ești sus, când ești fericit, de ce să mă cauți în bine? Da, ai început să mulțumești când e sus? Acum, da, că am înțeles că trebuie să fii grateful, recunoscător, pentru că e vibrație înaltă și automat îți dă universul pentru ceea ce tu ești recunoscător, că dacă nu ești mulțumit, nu-ți mai dă. Și Am când înțeles. de când ai început să înțelegi, cum reacționezi atunci când ai de greu? Nu mai dau de greu. Nu mai e nimic greu. Nu? Păi nu mai E nimic greu. e nimic greu. Și când ceva ți se pare că în mod normal ar fi fost greu, Sunt nu mirată mai e. așa, da, Da. mă mir pentru că altă dată le-aș fi luat așa. Și o mai văd pe mama, că încerc să explic și ei și mai citește și ea și Danca e în paradigma veche. Și eu văd, mami, gata, nu s-a întâmplat nimic. Păi nu, că-s bolnave, lasă, fetite, le trece, hai să ne prefacem că totul e bine. Și trece, corpul se vindecă singur. Păi nu, că ninge afară și plouă și trebuie să mă duc, nu știu. Nu, lasă că e bine, am făcut pană, nu e nicio problemă. da, Da. tot ce e bun trece, tot ce e rău trece. Da, adică trebuie să le iei așa mai ușor. Și ce am învățat, foarte important, de vreo 2 ani, nu mai am nimic personal. Asta, mare lecție pentru mine. Pentru că înainte, o luam personal, mă certam. la suflet. Puneam la suflet, mergeam acasă, plângeam. Mă enervam, mă certam la concerte, poate cu un impresar sau cu un organizator. Nu mai am nimic personal, nu e despre mine. Și crezi că ar trebui să fie lumea un pic mai vocală, cei care descoperă această îmbrățișare a iertării? Uite, încercăm să fim vocali, dar e greu pentru că totuși trăim într-o țară foarte... suntem ortodoxi, și e greu să explici cuiva calea asta spirituală și să explici de oneness și să explici că noi suntem uniți la nivel spiritual și că suntem egali în momentul în care ieșim din aceste corpuri și că Dumnezeu e în noi. Nu, unde, că sunt comentarii, nu, Dumnezeu e sus și ne-a creat și există destin și trebuie să avem frică de Dumnezeu, că altfel ajungem în rai și în iad. E greu. Adică mai trebuie să mai... Să mai treacă câțiva ani. Da. Mai suntem unii care mai vorbim, uite, Damian Drăghici, mai sunt care mai vorbesc dar e greu. Dar din greutate, Dar tu cum te rogi? Prin aceste meditații mă rog. Pentru că în aceste meditații te conectezi cu sursa. Și îți imaginezi cum lumina te curăță de, nu știu, de anxietate sau de ce simți tu în acel moment, te conectezi cu sursa, te conectezi cu higher self, cu instinctul tău și iei deciziile potrivite. Când vreau să iau o decizie, fac o meditație de conectare cu higher self și pun întrebări și îmi vin răspunsurile instant. Cu eul tău suprem. Da. Cu sinele tău. Da. Și îmi vin imediat răspunsurile și apoi întreb, de ce mi se întâmplă asta? Ce lecție e? E o lecție, da? Da, și îmi zice, vezi că e ultima ta lecție pe partea asta sau vezi că din asta trebuie să înveți asta. Dar e instinctul care îmi răspunde, dar îmi răspunde instant pentru că ajung acolo prin relaxare și prin meditația, prin... Porți conversație Da. cu sufletul tău, cum ar veni, mai pe înțelesul tuturor. Da. Se întâmplă multor oameni și e ok să se întâmple asta în momentul în care începi să ai o discuție cu tine. Da. Și ai impresia că ăsta e ce se întâmplă. Prima oară și mie mi s-a întâmplat și prima oară când mi s-a întâmplat mi se părea ciudat așa, știi? Că veneau niște cuvinte în gândurile mele care mi se păreau stai așa, dar de unde vine, știi? Da. Asta Și se când întâmplă și ție. mă întâlnesc cu higher self, am o liniște atât de mare și simt o căldură atât de mare, adică mi se pare că mă conectez cu sursa. Și îmi place foarte mult să plutesc așa, știi, în cosmos, în meditațiile mele și acolo îmi imaginez ceea ce vreau să manifest. Te extragi de pe planetă? Da. Reușești să faci asta? Da, mă extrag și sunt în cosmos și acolo simt o liniște extraordinară și după aceea când revin, încerc să rămân în acea liniște și de-aia nu mă mai supăr și nu mă mai enervează nimic. Și acolo, în liniștea aia, în cosmos, manifest ceea ce îmi doresc. Fie că e o persoană, un suflet, că nu punem față. Nu ne jucăm cu energiile oamenilor. Manifestă o energie frumoasă de iubire, de dragoste, de apartenență. Asta îți dorești acum? Da. Îmi doresc să fiu iubită așa cum sunt eu. Da. Și, dar nu eu, toată lumea își dorește asta.
Toți vrem, în orice relație, fie că ești cu relația cu părinte-copil, fie că ești ca prieten, Ai zis-o fie de diferit, iubire. vezi? Acum 10 ani, când stăteam de vorbă, nu mai îți doreai un bărbat. Așa ziceam, îmi doream Îți un doreai bărbat. un bărbat. Păi și pe aia a Vreau venit, un a venit bărbat. George, au venit. Un bărbat care Bărbat. să fie bărbat, care să nu știu, mai ții minte cum Să fac făcea? copii, ce care ziceau? Să fac copii, să fie bărbat, frate, că m-am săturat, ce eu o să plătesc, trebuie să aibă mai mulți bani ca mine, să facă nu știu Păi și cum, unde? da? Că mi-am luat unul cu mai puțin bani ca mine. Unde? Am greșit acolo. Nu știu, așa spune. Am greșit. Dar acum ai zis-o frumos, acum ai zis-o diferit, ai zis un Da. suflet care să mă iubească așa cum sunt, necondiționat. Da, nu, practic. banii n-au contat niciodată. Nu știu de ce ziceam așa. Nu, banii n-au. Nu. Nu m-am uitat niciodată la bani. Și nici acum nu mă uit la bani, dacă îmi place de cineva sau... Nu mă uit la bani. Nu bani contează energia. Și uite cum mă privește, uite ce frumos mă privește Da, mă acum. uit la tine așa, că ești un suflet bun. Da. Da. Și acum simt omul de lângă mine și îmi place comunicarea asta din privire, știi, calmitatea. Da. Pentru că e un respect între noi. Exact. Și e o apreciere și este un lucru pe Și nu care contează noi l-am- banii. Nu, astea sunt lumești. Nu contează. Banii se fac. Eu nu mai am grija banilor de ani de zile și nu mă gândesc deloc să fac bani și banii vin. Dar ții minte că așa spuneai. Pentru că atunci eram superficială. Erai supărată că George nu face destul de mulți bani și că tu ești bărbatul în casă. Da, eram și... în energie masculină, da. Da, era Acum, da, normal. zic și eu ce-mi ziceai. Da, acum... S-a dus, gata, nu mai. Eu îl apreciez pe George, să știi, pentru că există momente în relația voastră când George a fost Da. stâlp. Și sunteți doi oameni responsabili fiecare pentru faptele voastre. Da. Și e bărbatul care am 2 copii. Absolut. Și fără el nu aș fi avut aceste fetițe minunate, adică sunt foarte recunoscătoare. Foarte recunoscătoare. Nu? Și îmi doresc ca el să fie fericit. Mă doresc că este într-o relație stabilă. Pentru că n-aș fi vrut să ieșire, să vină la fetițe cu o lună cu una, o altă lună cu alta. Ai Nu? vrut, ți-ai dat seama după aia, că la început ai fost supărată. Păi la început pentru că mi s-a părut prea repede să se introducă... Fetițele în Da, relația lor. dar acum pentru că există stabilitate, e minunat. Pentru că e aceeași persoană tot timpul. E minunat, da. Și se poartă frumos, e ok, da. Și îți dorești și tu ce are el acum? Nu. Nu știu ce are el acum, că nu cunosc ce are el acum. Eu cred că el nu e în punctul în care sunt eu ca dezvoltare spirituală și emoțională. Și atunci eu nu am cum să am ce are el și el ce am eu. Adică eu, în momentul în care... Crezi că tu te-ai dezvoltat mai rapid spiritual Da. decât el? Da. Da. Pentru că am mai trecut prin mai multe lucruri și după despărțirea de el am mai trecut prin na. Dar dacă abia acum ai ajuns tu la nivelul lui, Nu. dacă el înainte era așa și tu nu erai și de-abia acum ai reușit să ajungi și tu, de ce te gândești că el acum, că tu ești mai sus spiritual și el mai jos? Pentru că simt în conversațiile pe care le-am purtat și... Da, nu. Am înțeles. Am ajuns la întrebările lui Jorge. Avem întrebările lui Jorge, trebuie să te uiți la această cameră să Da. răspunzi cu da sau nu. Așa. Și apoi Da. încercăm să dezvoltăm o parte din ele, da? Da. Întrebările lui Jorge cu Andreea Bolan. Răspunde cu da sau nu. Speli sau calci singură hainele tale sau ale fetelor? Nu, le spală mașina și le calc eu. Ah, ok. Cam aburitor și le calc repede. Ai din ăla Steamer, da? Ai, le Ah, pui, le foarte calci tare. repede. Ai murit de ciudă când ai văzut că George are succes în serialul Wednesday? Pentru cele 3 secunde, nu. Unde era ea bună? Așa zic. Ștergi din comentariile răutăcioase de pe social media? Da, toate. Păi cum adică? Stai la mine pe canal și vrei să las comentariile? La cameră. Dau și bloc. Bloc! Ai încercat până acum o relație cu Petrișor Ruge, dansatorul tău? Nu, mulți zic că am o relație, dar n-am o relație. Gen J-Lo cu dansatorul? Nu. Nu, ok. Păi dacă nu s-a legat atunci, crezi că se leagă după 20 de ani? N-are cum. Ai aruncat toate lucrurile din casa lui George? Care lucruri? Că e casa mea. Sunt lucrurile mele. Ah, ok. Nu înțeleg ce lucruri. Tot era al meu. Mai ajungeai Andreea Bălan de azi dacă nu era tata? Nu, tata mi-a îndrumat pași. A fost bine. Dar de la 18 ani, Peace. așa. Te-ai temut că lumea o să te facă manilistă după colaborarea cu Jador? Nu, pentru că piesa e afropop
și doar el aduce inflexiunile prin vocea lui. Nu deloc. Nu, că există și varianta mea solo și dacă asculti varianta mea solo, n-are nicio legătură, e pop, afro toată ziua. Și te-ai asociat cu Jador doar așa ca să crească piesa și să fie mai de succes? E de succes și, într-adevăr, aportul lui vocal este foarte mare, că e un om talentat. Și are mai multe vizualizări varianta cu el, pentru că a venit și el cu o comunitate, îți dai seama, mare. Și, din păcate, în trending-ul nostru românesc, sunt toți acolo înșirați, ai văzut? Știi? Da. Noi suntem și la același impresar, la Cătălin Rotaru. Okay. Și de acolo mi-a venit ideea, fiind la același impresar, apoi... Aveți evenimente împreună? Da, am vorbit și cu Costi. Costi a zis, da, e o idee foarte bună. Da. Costi ți-a făcut piesa cu Jador. Da. Cum ai ajuns să colaborezi cu Costi, Ionița? Păi, ne știm de ani de zile. L-ai sunat tu sau te-a sunat el? L-am sunat eu, dar prin băiatul care se ocupă de mine, prin Alex. Okay. Și apoi am mers la el acasă acolo, el cu meditație, cu astea, cu... Așa, îmi trimite filmulețe, cum să fiu mai feminină. Opa. Să renunț la energia masculină, că ziceam, Andreea, tu ești energie masculină, hai să fii mai... Da, am înțeles, tati, da, tati. Forță! Și te îndrumă în a fi feminină. Glumim, râdem, că ne știm de 100 de ani. Ne știm de pe Dar ce filmulețe îți trimite? Nu pot să înțeleg ce filmulețe îți trimite Costi ca să fii tu într-o energie mai feminină. Îți arăt. Așa, altă întrebare? Ceva de pe net, ceva, nu știu ce. Nu, meditații de-astea, că și ele okay. Ai zis 3 secunde că a apărut în Wednesday, a apărut mai mult. Am trecut la alt subiect? 4. Da, 4, da. 4 secunde? Da, ok, bine. Ștergi măcar să facă bani ca să dea pensie alimentară. Ștergi comentariile răutăcioase? Păi m-ai întrebat asta. Păi nu, zi-mi de ce. Acum ne întoarcem la fiecare întrebare? Păi nu chiar la fiecare, dar la una. De ce le șterg? Da. Păi cum adică? Sunt paginile mele. Tu nu le ștergi? De ce să le lași acolo? Nu le șterg. Ești fraier. De ce să le ștergi? Șterge-le. Le lași acolo. Fiecare, păi mi se pare că nu e adevărat, nu există chestia asta că e liberă exprimare și... Unde? Pe pagina mea? Să mă jignești? Cum adică? Du-te în altă parte. Pe pagina mea, lapte și miere. Grupul suport. Ori ești în grupul suport, ori ori nu te suport. Și mesajele astea conțin energie negativă. În primul rând. În al doilea rând, mi se pare firesc ca pe pagina ta să nu lași. Că meditezi, că nu mai păi de asta nu înseamnă că trebuie pe pagina ta să intri și să vezi toate mizerile. De ce să te încarci tu cu mizerile alea? Nici n-apuc să citesc, că i-am dat direct bloc, skip. Și în al doilea rând am învățat că nu e despre mine. Oamenii își exprimă frustrările. Când au altceva important de făcut în viață, intră pe net și când văd o femeie puternică, șmecheră, care a reușit... E șmecheră. Singură. Andreea Bălan e șmecheră. Așa. Nu, în general, nu zic doar de mine, așa. Nu, mie îmi place când zici așa de tine. Bă, dar mie îmi place când zici așa. E self-love. Da, dar mie îmi place să arăt că ești sigură pe tine. Da. Eu nu suport oamenii care... sigură pe mine. Păi da, bine, tu ziceai chestiile astea și înainte, dar acum o zici pe așa, din tot sufletul. Dar zile în continuare, nu te mai simți prost când o zici. Da. Că te simți așa că ești un pic... Îi zic așa cu jumătate de gură pentru că ești arogantă. Nu, este vorba de asumare și de self-aware și de self-love. Tradune. Nu e vorba de... Iartă-mă, fac prea multe meditații în engleză și toate cuvintele alea sunt în engleză. Deci, revenind. Mi s-a întâmplat chestia asta după Asia Express. America Express. Pentru că acolo am fost tank și am primit comentarii negative de la femei. Și am și explicat asta într-un vlog. Pentru că, sunt unele femei care depind de bărbaților, n-au curaj și mă văd pe mine independentă, că sunt ca un tank, când trebuie să iau o decizie, mă duc, da, când trebuia să cer de mâncare, ceream, mă urcam la oameni în mașină, ceream cazare, mai trișam la o probă, mai îi manipulam pe aia să voteze ce vroiam eu, mai îi făceam cu capul, da? Așa am răzbătit, am răzbit eu în viață, da? Da. Și când unele femei nu au puterea asta, depind de bărbaților, sunt supărate, că poate ăla-i nu știu cum, vin și-și varsă hate-ul online. Și când văd o femeie ca mine, pe aia, că e prea machiată, că e prea slabă, că e prea nu știu cum, că are tupeu, că nu e nu știu ce caracter, că nu știu ce, că de ce a trișat, că de ce a făcut aia, că regulile, că nu știu ce. Care reguli? E un joc de televiziune, adică regulile se schimbau de la 2 ore la, adică la... Îți dădea dimineața niște reguli, seara erau alte reguli.
Și eu atunci am zis, da, păi îmi fac eu propriile reguli. Stați așa, că nu... Mă joc eu cum vreau atunci. Știi? Dar na, oamenii de acasă, unii sunt rigizi. Și atunci, nu, că trebuie să faci așa, și așa, așa. Nu, fac așa cum vreau eu. Funcționează mai bine pentru tine și recomanzi ca oamenii să facă cum știu ei mai bine? Da, pentru că așa înveți. Faci cum știi tu mai bine, greșești. Și din greșeala aia tu înveți. Pentru că așa tu, dacă te iei după unul și după altul, poți să faci bine sau poți să faci rău. Dar măcar tu ți asumi pe barba ta că ai greșit. Și din greșeala aia tu înveți. Dar trebuie să și-ți dai seama că ai de învățat, adică să privești fiecare experiență negativă ca pe o lecție, nu ca pe un eșec și să nu te demoralizezi. Dar Cele mai bune lecții sunt eșecurile. Dar oare nu pierzi timp dacă nu asculți și de sfaturile celorlalți? Adică să înveți și de pe greșeala altora? Măi, poți să asculți, dar până nu te dai tu cu capul, nu, degeaba. Până nu vezi tu și nu înveți tu din suferința ta, degeaba. Că fiecare e construit diferit. Și ce funcționează pentru mine nu funcționează pentru tine. Eu simt iubirea într-un fel, tu simți altfel iubirea. Suntem complet diferiți. Și tu ai nevoie să înveți tu, pentru că noi suntem aici să învățăm. De-aia venim pe această planetă. Și noi trebuie să învățăm. Cum învăț? De la altul, că îmi spui tu, nu, Andreea, nu te duci acolo. Ba, mă duc ca să văd și să învăț. Și după atunci ți-am spus, așa e, asta e. Deși tu știi că nu e ok. Mă duc, deci acolo unde spui nu te duci, acolo mă duc. Dar de ce? Nu știu, așa eram și la America Express, îmi spunea Cutii, nu fac. Ba, acolo, aia fac Cutii. Cutii, unul din producători. Și dacă nu era bine, de ce? Așa îmi plăcea mie să fac pe invers. Nu sări în apă, sar. Și dacă e o chestie pe care ai păstrat-o din lucrurile pe care ți le spunea tata să faci și tu nu voiai să faci ca el? Da, dar am învățat. Și ce dacă? Nu făceam ca el, mi-o luam, învățam, acum la fel. Veți, acolo unde e mai toxic, acolo mă duc. Dar înveți din asta. Dacă nu făceam asta, nu învățam. Cum e bărbatul pe care ți-l dorești acum? Sufletul, ai zis suflet. Sufletul, da, nu bărbatul. Să fie un suflet foarte cald și calm. Foarte cald. Și să nu... Tot așa, să nu se supere, ca mine. Să nu se supere, să nu ai nimic personal, să fie foarte calm și cald și să dea iubire, multă iubire. Toți, la nivel de suflet, vrem iubire și să fim acceptați așa cum suntem, toți. De-aia venim aici, suntem iubire. Și când o să vină... Și nu mai... Stai, nu-ți pierde întrebarea. Și nu dăm iubire pentru că suferim, ne punem ziduri și apoi ne e frică. Și când întâlnim un om nou, ăla are 7 ziduri, eu am 7 ziduri și ce facem? Trebuie să coborăm zidurile alea, pentru că altfel nu ajungem să ne conectăm. Și toți stau în relații cu 7 ziduri, se ceartă, o iau personal și de-aia se distrug relațiile. Pentru că nu mai suntem vulnerabili. Ne e frică să fim vulnerabili. Și Andreea Bălan acum... funcționăm din ego. Și unde e ego-ul tău față de acum 10 ani? Nu mai, s-a dus. Acum 10 ani era gras, mare, baban era. Și acum cum e? Mai am poate ego când vorbesc de brand, adică când sunt la negocierea unui contract și știu că trebuie să-mi obțin ceea ce merit ca și brand, pentru că am muncit. Acolo, da, trebuie să existe, dar nu neapărat ego, că în business nu trebuie să ai ego, să te enervești, să pleci de la masa negocierilor. Trebuie să ai așa un respect de sine și de munca ta. Dar în rest nu am ego. Adică plec dintr-o situație nefavorabilă cu zâmbetul pe buze. Așa am ajuns. Adică dacă ceva nu mai îmi convine, plec, îți strâng mâna, te înțeleg că ai drumul tău, ai lecțiile tale, ești dintr-o relație de iubire sau așa. Plec și te înțeleg. Te înțeleg pentru că tu ai drumul tău, ai lecțiile tale și dacă tu alegi să fii cu altcineva sau să faci anumite lucruri care mie nu-mi plac, eu te înțeleg. Pentru că tu ai lecțiile tale, eu n-am cum să judec ceea ce simți tu. Te-ai gândit să te muți din casa în care locuiai cu George? Bine, tu ai locuit acolo cu Cheo prima oară, după aia ai locuit cu George. Nu, e casa mea. Adică că în momentul în care ea s-a terminat, am mai stat cu Cheo câteva luni, jumătate de an și apoi ne-am despărțit. Tu ai închiriat-o? Am închiriat cealaltă jumătate, apoi mai întâi am răscumpărat cealaltă jumătate, după care am închiriat-o, iar acum am spart-o și toată casa e a mea. Adică locuim... Eu când am venit la tine în vizită, casa era eram jumate. două. Da, și aveam chirie atunci. Și aveai pe cineva în chirie. Da, și apoi am renunțat la chiria și am spart... acum ai toată casa. Da, foarte, 340 de metri pătrați, 7 camere.
Dar la ce trebuie atâtea camere și trece Păi nu, că una e... Păi nu, așa a fost făcută la vremea respectivă, na. Acum, reținerea costă foarte mult, dar îmi place pentru că Cheo, când a proiectat-o, am făcut-o împreună și după dorințele mele, adică dressing-ul e făcut așa cum mi l-am dorit eu, acolo e și studioul de înregistrări pe care l-a făcut el pentru el și e făcută cum mi-am dorit. Și atunci de ce să o vând, să plec în altă parte și să cumpăr una de-a gata, care nu e făcută după sufletul meu, casa e făcută, construită de la zero, după sufletul meu și al lui. Și mie mi-a plăcut cum a făcut-o el la vremea respectivă. Acum am redecorat parterul, dar... Adică e mai multă energia mea acolo. Chiar dacă după aceea am locuit cu George, apoi s-au născut fetițele, energia mea și a fetițelor și a mamei mele. Și deja au trecut 3 ani de când suntem în această formulă. Okay. Eu cu mama și cu fetele. Dar dacă ar veni acum un suflet un suflet în viața ta. ta. Așa se zice un suflet. Un suflet. Da. Un suflet bun, care să te iubească necondiționat. Și el nu are copii. Tu ai 2 fete. Și își dorește să aibă copii. Ești pregătită să redevii mamă? Da, dar pot să mai fac copii doar cu mamă surogat. Da, aș putea să mai fac. Da. Pentru că tehnologia, în ziua de azi, ne permite. Cu ovocite, cu fertilizare in vitro, cu mamă surogat, da, aș putea. Și mi-aș dori, da. Nu, am crezut că o să mă întreb dacă o să se mute la mine. Păi implicit o să Implicit se ar trebui să mute, mute la mine, la nu? tine dacă nu ești pregătită să pleci din casa aia, dar dacă o să fie unul cum am fost eu, de exemplu, în relația cu soția mea și am zis eu nu vreau să te muți la mine, eu nu vreau să mă mut la tine. Și ce ați făcut? Hai să ne mutăm într-un loc unde să o luăm de la zero, un cuplu nou, o familie nouă. Asta, da, putem. Și Aș să o luăm putea. de la zero. Eu să nu vin la tine, tu nu vii la mine. Ca să nu fie... Și să fie noua casă, noua familie. Așa Da. am gândit-o noi. Când eu aveam o fată, ea avea o fată, până să vină Da. David. Și ne-am mutat undeva Da. random, pur și simplu. Ne-am Da. grăbit, ne-am mutat, deși nu eram căsătoriți Da, și știu stăteam povestea. Separat. separat. Eu stăteam la mine. Adolescenți, așa. Ea stătea la ea cu fata Da. ei și eu stăteam singur și cu fata mea când venea la mine. Da, Și dintr-o nebunie ne-am căsătorit. da. Și în continuare ea stătea la ea, eu stăteam la mine, ieșeam la restaurant, mergeam la film, mai Da. călătoream și după aia iarăși fiecare la casa lui. După care duhovnicul ne-a zis, n-aveți de gând să vă mutați și voi împreună? Da, dar stai că n-am găsit, haide, mutați-vă. Și ne-am mutat cu chirie. Dar bine Am că zis, erați hai repede. căsătoriți. Da, eram căsătoriți, da. Și atunci ne-am mutat repede. Deci orice se poate întâmpla. Da. Poate să vină un bărbat în viață. Care Care are poate are copil. copii, poate are copil, poate nu are copil, Da. poate... Oricât se poate întâmpla orice. Da. Ține de frecvența la care ești și pe cine Exact. atragi. Da. Foarte frumos, da. Așa Ești că... stupefiat? Nu, poți... De asta zic că ar trebui Mai să pune fii... aici băutură de asta fără alcool. Păi dacă tot am ajuns Dacă la... n-ai dacă alcool, mai pune vrei fără că alcool. vrei Ce cu să alcool, facem? Nu, că conduc prea acum. bem noi aici la vorba lui Jorge cu alcool. La să clube știi cu că alcool, mie am nu înțeles, prea. da, gata. La unde vrei tu. Acolo am vrei. șofer, da. Da, normal. Dacă tot am ajuns la Figa, hai să pun și întrebarea de la Zi. sponsor, da? Așa. De la Figa. Figa, da? Așa. Care din următoarele ingrediente sunt folosite în crearea băuturii revigorante Figa? Da. 1. Ananas, Ananas. fructul pasiunii, Fructul pasiunii. morcov negru Nu. și guarana. Nu știu asta. Nu știu guarana cum arată. O să cauți pe net și o să descoperi. În ce țară? Răspunsul e... Unde e? La tropice, unde să fie guarana? Răspunsul e... Ananas. Sunt toate 4. Toate 4? Da. E și gust de ananas, e și gust de fructul pasiunii, drăguț. e și guarana, care e ingredientul principal, iar morcovul negru Da. e folosit... N-am văzut morcov negru. Nu știu. Nu o să cauți pe net și o să găsești. Este folosit și pentru culoare. Publicitatea Îi dă s-a culoarea încheiat. asta, da. Îți mai spun și că figa conține 12% suc de nu s-a fructe, încheiat publicitatea, iar ok, ingredientul principal este guarana. Are efect tonic și revigorant, ajută la prevenirea oboselii și menține un nivel ridicat de concentrare fizică și psihică. Nu conține nici coloranți și nici Da, conservanți. îmi fac și eu podcast și mi-au și un sponsor. Vine și la mine Figa. Fac și eu podcast așa. Noroc. Noroc. Așa. Hai, Doamne ajută, să vină sufletul la tine. Să vină. Dar poate a venit, dar cine știe. Dar eu am fost foarte discretă cu viața mea personală în ultimul an jumate așa și Da. nu s-a știut ce am făcut, ce fac, cum fac. Sunt sigur că de încercat ai mai încercat, pentru că ești o femeie dorită, ești o femeie independentă și available, disponibilă. Da. Sunt sigur că te-ai mai cunoscut cu unul altul. E 100. Nu mai zic un alt. Păi nu, dar Nu vorbim despre viața personală, nu. Și chiar dacă ar fi sau aș cunoaște și așa, nu vin să vorbesc despre asta, pentru că viața mea personală a fost prea expusă în trecut
Și nu mi-a plăcut. De fiecare dată când a existat o separare, o dramă, s-a despărțit sau în general așa. Deci ce-mi spui tu mie acum e că ești cu cineva, dar nu vrei să spui. Măi, de când faci podcast, dai pe de-astea inverse, așa. Nu e invers, nu? Nu, sunt available. Disponibilă. Da. Ești disponibilă Da. din toate punctele de vedere. Și cine te sprijină emoțional acum? Păi trebuie să ajungi la un nivel la care să găsești suportul în tine. Dar să nu mai fie nevoie. Adică să nu mai treci prin situații grele, pentru că nu le mai vezi grele. Adică am schimbat perspectiva asupra vieții. Nimic nu mi se mai pare greu. Indiferent prin ce trec. Și atunci nu mai e nevoie neapărat. Eu râd cu grupul de suport. Prietenii mei au fost alături de mine când am trecut prin ultima despărțire, acum un an jumate, 2. Dar acum nu mai am nevoie. Acum râdem, glumim, facem mișto, nu. Și când erai atunci în perioada aia, cum veneau la tine, făceați seară de înghețată, plângeai în... Nu, îi luam pe rând, nu-i obosești pe toți odată. Asta e regula asta. Nu-i obosești. Păi e termen psihic. Îi iei pe rând, unul pe zi. Și câți trebuie să fie? 4 4. sau 3. Am avut 4. Și în fiecare zi sun pe celălalt și îl tâmpești pe ăla de creier o perioadă. Și se aplică și viceversa? Da. Și unde ești e? și tu alături de ei atunci când au probleme, nu? Că doar sunteți prieteni. Dar cum e găsit pe oamenii ăștia? Sunt traumatizați, nu? Păi nu știu, mă gândesc Nu sunt prieteni. Cum ai tu prieteni? Noi râdem, glumim, dar sunt prieteni. Prieteni pe care tu i-ai. Nu știu, e stilista mea, Anda, pe care o știi. Da. Andreea Crăpăturea, Tonescu, nu? de exemplu. Andreea Tonescu. Da. Prietenul meu, Alex, care se ocupă de PR, de YouTube, da. Mădălina, prietena mea, Mădălina Nicolai, da. Deci, Ai 4 da. persoane. Acum am o prietenă, Livia, foarte bună. Adică... Îți lărgești Mi-am grupul lărgit. suport. Da, dar acum eu râd că e grupul de sport, adică râd și ei acum că se uită. Așa-i numesc eu că, râdem unii de alții, dar nu mai sunt grup de sport, pentru că acum am ajuns la un nivel de discuție și suntem bine, și eu și ei suntem bine, pentru că facem și schimb de informații. Tu dacă afli ceva, nu împărtășești cu prietenul tău. Da. Și atunci... Ați crescut împreună, cum ar veni. Creștem împreună și atunci nu mai e nevoie. Adică când trecem printr-o chestie amuzantă sau printr-o experiență, nu știu, o prietenă mea trece cu un băiat printr-o experiență, râdem, altfel iei situația. Nu mai e în dramă. Hai, ne-am despărțit așa și next. Adică nu mai e tot o dramă, nu mai e... Suntem aici să învățăm. Dar de exemplu, noaptea, când faci tu meditațiile alea Da. și după ce pui fetele la Păi da, sunt cu ele culcare, în după pat. ce ești cu ele în pat, Da. dormi cu ele în pat. Da. Cu amândouă. Mai nou, Ela vrea să doarmă cu bunii, cea mare. Ok. Și eu dorm întotdeauna cu cea mică, întotdeauna. Chiar fac story-uri când vine pisica și se așează lângă ea și după aia nu mă lasă să mă pun în pat. Sunteți numai fete în casă. Da. Da. Foarte frumos. Acum, iepurile ăla, nu știu de ce gen e, nu știu, trebuie să văd. Am primit un iepure de ziua clară. Astea aveți și iepure. Ok. Și aveam și un papagal care e femeie. Femelă, așa. Așa, femeie, că deci mai femei. Așa. Numai femei. E o casă plină de femei. Și avem și 2 pești, aia nu știu cum sunt. Pești, nu. Avem o broscuță și un broscoi. Uite, avem un broscoi. Aveți un broscoi. Și acum mai vor un cățel, fetele. Super. O să ai și cățelul. Și tu ai avut cățel. Am avut un cățel mare și l-am dat. Nu puteam să avem grijă de el pentru că el stătea afară și trebuia scos pe stradă și plimbat. Și n-aveam nici eu, nici mama. Nu mai aveți energie. Nu, dar acum toate animăluțele astea sunt în casă și e mai simplu de a avut grijă de ele. Adică broscuțele, peștii, iepurile sunt acolo, tot la grămadă, papagalul, e simplu să ai. Când te gândești la o vacanță perfectă pentru tine acum, cum ar suna? Păi am vacanțe perfecte cu fetele și cu mama. Da. Și dacă mai întâlnești un grup de prieteni acolo care vine inopinat acolo, de exemplu, în Dubai, așa, e bine. Ai fost în Dubai recent acum. Da. Și am fost și cu fetele și cu mama și cu un grup de prieteni. Și atunci am bine, știi, distracția cu familia, înțelegi? Mama stă cu fetele noaptea. Păi tu nu, te duci- le culci pe așa. Da. Ce frumos. Și o iei pe mama peste tot. O iei cu mama peste tot cu tine. Peste tot, în toate vacanțele vine mama peste tot, da. Păi, mama
e prietena mea în primul rând și ea face parte din grupul de suport. Am uitat să... Mama știe tot știe. Da. Dacă nici mama nu știe tot. Da. Și vine peste tot și ține casa, în primul rând. Ca eu să pot să fiu acum aici, ea e acasă cu fetițele, nu? Că eu să pot să merg la emisiuni, la Te Cunosc și unde merg. Ea e stâlpul. Ea face cumpărăturile, ea ține casa, în fine, avem grădinară, avem șofer, avem, dar ea e administratorul. Ca eu să pot să fac tot ceea ce fac. De exemplu, eu nu știu ce mâncare e în frigider, dar știu cât costă. Înțelegi? Adică nu... Habar n-am. Eu nu știu ce mănâncă poate fetele acum, seara, dar știu cât costă. Înțelegi? Ea se ocupă de tot. Și mami îți vine cu lista? Uite Nu, ce-am mama are un cumpărat. carne limitat și nu-i cere socoteală. Mama face ce vrea, nu, are cardul ei și face ce vrea, cumpără ce vrea. Dar e minunat să deschizi frigiderul și să fie plin. Și să fie mirosul ăla din copilărie. Pentru că ea îmi gătește mâncarea pe care o mâncam eu în copilărie. Deci mie mi se pare fascinant. Iartă-mă, sunt mai fericită acum cu mama decât eram cu tatăl copilor. Jur. E minunat. Pentru că are grijă de mine. Că eu n-am avut asta. Știu că pentru unii oameni pare ciudat. Dar eu am plecat pe drumuri de la 12 ani, 11 ani. Și eu n-am fost acasă cu mama. Mama era la servici și eu plecam în concerte cu tata. Și eu n-am avut-o pe mama aproape. Și eu abia acum o am de 3 ani, 2 ani jumate. Și acum înțelegi de ce ai latura și energia feminină dezvoltată din ce în ce mai mult în ultima perioadă. Că e mama cu mine, nu? Și care are grijă de mine și mă simt copil. Că să plâng. Da. De aia. Da, pentru că în trecut mă simțeam bărbat. Da. Și acum de când locuiesc cu mama și are grijă de mine și îmi face micul dejun și toate 3 mâncăm, adică ne așezăm la masă toate 3, înțelegi? Și mama ne dă să mâncăm la toate 3. Îți vine să plângi, mă faci mine să plâng, nu? Jur. E minunat. Că n-am avut asta. Și mami se revanșează pentru anii din copilărie când ea nu era acolo. Când ea nu era acolo, când n-a fost acolo, da. Și îmi gătește ceea ce îmi place, mă întreabă ce vrei să mănânci, dar pe toate ne întreabă. Și ne face la toate. Dacă el vrea orez cu lapte, îi face orez cu lapte. Dacă eu vreau tocăniță, nu știu de care îmi face tocăniță. Dacă Clara vrea, înțelege ce... Sunt mai fericită ca niciodată așa acum, jur. Andreea, dă-ne niște șervețele, te rog. Tu mai vede. Bun sponsorul. E bun sponsorul. Dar e minunat. E minunat, că n-am avut așa ceva. Dragă de tine. Am fost tot timpul pe drumuri. De la 11-12 ani, de seama, în turneu, 4 ani jumate cu Andrei. Și apoi, după ce s-a terminat Andreu, am luat-o de la capăt, pentru că, nu mai aveam bani, trebuia să supraviețuiesc în București cu chirie. Și tot timpul am fost pe drumuri, cu valiza făcută. Și abia acum am casa mea, stabilitatea mea. Nu mama îi spui acum te iubești? Da. Te iubesc? Da, și ea mie. Des, nu? Da, îmi spunea și înainte, adică mama n-a avut niciodată conflicte, doar că ea, pentru că eu eram pe drumuri, era absentă. Nu era acolo lângă mine, abia acum. Și eu am redescoperit-o pe mama acum, în ultimii ani, de când s-a mutat cu mine. Ea locuia într-un apartament lângă casa noastră și din prima zi de viața Elei a fost prezentă și ne-a ajutat. Dar locuind cu mine e altceva. Și faptul că are grijă de animăluțe, tu se are grijă de noi și de animăluțe, de tot. Mama cred că e cea mai fericită acum. Da. Dar e obositor, e greu. E obositor, normal. O văd așa, că e greu. Și câteodată se mai duce și la țară, mai are grijă și de străbunica. Mai vine și străbunica la noi. Deci suntem 5 câteodată. Mai stă și străbunica așa, o lună, 2 la noi. Dar se plictisește, chiar n-are ce să facă. Trebuie să ducă la găinile ei. Câți ani are? 87. Și se plictisește, vrea, dar când mă duce acasă? O, dragă de ea. Vrea la găinile ei. Păi ea e activă, na? Da. E spirit la 87 de Da. ani, nu? Mulți înainte. Doar că nouă ne e frică să o mai lăsăm singură acolo, că na, poate se întâmple orice. Și încercăm să o convingem să mai vină să stea pe la noi, da. Da. Wow. Deci aveți așa 4 generații, cele mici. Da. Tu, mama și străbunica fetelor. Da, nu mai ne trebuie și Wow. alții. Da, ne mai trebuie. Da, s-a dus. Da, e minunat. Ce frumos. Nu simt că nu lipsește nimic. Adică și, de exemplu, dacă rămân așa, eu sunt foarte împlinită, foarte fericită. Nu, am ajuns la un nivel de împlinire că nu simt că mai îmi trebuie ceva.
Am prieteni care mă iubesc, am această familie, mi-au dragoste de la fetițele mele, nu simt. Dar tocmai atunci când nu-ți dorești, atunci o să vină conform teoriei. Da. Da. Când te oprești în a căuta. Exact, când te oprești în a căuta. Da. Totul vine natural. Da. Wow. Să știi că mai am o rubrică aici Aolea. care se numește... am trecut de partea lacrimogenă, Da, așa. o să mai Iar și zici râdem prostii un pic. acum, Da. zi. Nu prostii. Aici cană cu tine. Gata, așa. Zi. La nebine sau la greu? Așa. Ce preferi? Să găsești dragostea vieții tale Da. sau să găsești 1.000.000 de euro? Dragostea vieții mele. Ce? 1.000.000 de euro îi fac pe ea. Am făcut 1.000.000. Cum? L-am și cheltuit. L-ai și cheltuit? Păi da. L-ai făcut la loc? Da, am făcut. Bine, am în bunuri. Casa valorează mult. Mai am 2 apartamente. Dar l-am făcut. Așa, mă zi mai departe. Nu, dragoste. Dragostea vieții Da. tale. Păi asta îți dorești acum. Nu, mai pus să aleg. Nu neapărat că îmi doresc. Eu am dragoste. Ai dragostea vieții tale, am zis. Dragostea vieții mele, adică să găsesc un suflet pe care să-l iubesc mai mult decât oricine altcineva din trecut. Da. Da, pentru că vreau să iubesc. Eu sunt un om care vrea să iubească și vreau să ofer iubire. Am foarte multă iubire de oferit. Da. Ce frumos. Și îmi place să mă îndrăgostesc, așa. Mă îndrăgostesc cam des, da. Am făcut o fană figă pe Andrei. Așa zi. Tot bea, Dar tot trece bea, repede. tot bea, Așa tot zi. La nebine sau la greu, ce preferi? Să faci pipi în piscină și să albăstrească apa sau să spargi ecranul telefonului din greșeală? Aoleu. Și după aia să mă duc la magazin să-l înlocuiesc? Da, așa, dacă fac pipi de lumea de mine. Sparg telefonul. Că dacă nu s-a albăstrea, făceam în piscină. Păi ce? Ai făcut da. pipi în piscină de multe ori? Când eram mai mică, normal. Păi ce, nu? Dar vreun concediu din ăsta până în Turcia, până în Dubai, până unde ai fost, ai făcut? La bogați acolo nu. Ți-e rușine că ți-e frică că ți albăstrește piscina. Nu, la alea scumpe de 5 stele, nu te riști. Nu te riști. Nu te riști la alea, nu. La 5 stele acolo, la Versace, nu te riști. Nu. Ai fost la Versace acolo în Dubai? Numai acolo stau, da. Acolo ți-ai stau. luat camere? Și cât costă pe noapte o cameră? Costă mult. Zine și nouă, că na. Nu știu, câteva sute de euro, 600, 700, nu știu. Pe noapte și-a luat 2 camere, că na. Nu, un apartament. Ai luat apartament, că e și cu mama și cu Da. fetele și cu... Dar întotdeauna trebuie să iau apartament. Întotdeauna. Nu las 2 camere. Nu. Un apartament ca să stăm împreună, pentru că, în funcție cu fetițele cum vor să doarmă. Aha. Da. Ok. Ai costuri. Dar destul de costuri, dacă îmi plec într-o vacanță, mă costă mult. Pentru că plătesc 4 bilete de avion și trebuie întotdeauna să iau apartament. Adică indiferent, și dacă plec la Bulgaria, asta vara am fost, de exemplu, 14 zile la bulgari, apartament, Da, e mai simplu că pleci cu mașina. Dar, într-adevăr, în Dubai, costă. Costă numai biletele de avion, cât costă. Da. Dar, pentru ce muncesc? Păi da, normal, pentru momentele astea de Mă duc la te călătorie. cunosc, mai fac niște bani, mă duc, apropo, în fiecare seară, de la 8 seara, am fiecare sâmbătă seara, de la 8 seara, așa, mă duc, le iau bani, mă duc în Dubai, am contract cu Antena 1 pe viață, așa, Foarte frumos. ce să zic, zi. Ce preferi, să rămâi fără motorină la mașină sau să înfunzi toaleta iubitului? Da, săracul, de ce să o iau în fund? Dar ce eu fac la el, fac la mine. Nu, să rămân fără motorină. Sun un prieten și vine cu sticla. Și m-a rezolvat. Sau îl sun pe el. El care o fi el, îl sun pe el, vină-mă cu sticla care m-a fără motorină. Așa. Să-ți cadă un dinte din față sau să stai o noapte în arest? Să stau o noapte în arest. Să cadă dintele, rămân știrb așa. Mai bine stau în arest, ce? Păi... Da. Nu, trebuie să-ți povestesc o fază. Deci n-am povestit-o, dar a apărut în ziar. Eram cu Ciupag, îl știi pe Ciupag, pe prietenul meu Ciupag, Da. cu care râd de mor. Și am ieșit din club la un moment dat și el treaz, eu un pic să mă duc acasă. Și ne oprește poliția pe așa și îi pune fiolă. Evident, 0. Și eu le-am zis, vedeți, e șoferul meu, n-are cum să fie, că mă duce acasă la ora asta, e omul meu. Păi nu, că haideți până la secție, că trebuie să
Punem și testul antidrog, dar nu-l avem aici cu noi. Decât dacă așteptați aici în trafic, o oră până vine de nu știu unde, sau veniți cu noi până la secție și așa. Și că vrem să vă testăm. Și eu zic, astăzi, frate, nu a consumat nimic, pierdem timpul degeaba. Pentru că dumneavoastră puteți să nu veniți, puteți să duceți acasă. Eu nu vin, că mă distrez. Și te-ai dus la poliție. Și m-am urcat în mașină cu el. Dar erau daci, nu știu ce. Și v-a luat cu mașina de la secție? Și ne-a luat de la mașina unde eram noi, pe Nordului, ne-am pus într-o mașină din aia fără cum se zice? Banchetă de Da, erau de plastic, înțelegi? Așa. Și cu grate din alea. Și eu muream de râs, eu nu mai puteam de râs, mi se părea că trăiesc cu aventură, mi se părea super funny. Mașina poliției, te-ai dus la poliție? Da, știi? Dar eu puteam să nu merg, înțelegi? Puteam să mă duc acasă. Dar mie mi s-a părut mega funny, vreau și eu să văd cum e, știi? Că doar pe el îl testau. Pe mine nu, că eram șofer, eram în dreapta șoferului. Și mi se părea mega funny, știi? Și zic, dar de ce n-aveți tapiserie aici? Tu ai început să ceri polițiștii. De ce n-aveți tapiserie aici? De ce aveți gratile astea? Ăștia râdeau. Aveau 25 de ani, amândoi. Râdeau. Am ajuns la secție. La secție încă nu venise aparatul. Haideți să mai stăm. Haideți să stăm. Și am început să iau, pistolul ăla reglanță. Eu eram. Da, tu ai vestă antiglonț. Da. Păi ce credeai că te împușcă în cap? Degeaba ai vestă, nu? Deci mai pe Caterin că am fost. A venit testul. I-au făcut testul, bineînțeles, pe 0, la care, vedeți, fraieri, vedeți, ați pierdut timpul. Eu v-am zis că n-are nimic omul meu. Râdeau și apoi ne-au suit înapoi în mașină, ne-au dus înapoi la mașină. Mare distracție, ne-am îmbrățișat, am făcut și poze, prietenii noștri, gata. Ce frumos. Aventură de seară, ce? Da, mi-mi plac aventurile astea. Așa acum avem ce să povestim. Când ne aducem aminte, da. Ce frumos. La nebine sau la greu, ce preferi? Să te trezești în fiecare dimineață și să faci dansul pinguinului până la baie sau să ai sindromul Tourette? Dansul pinguinului. Da. Păi mai simplu, ce? În fiecare dimineață de acum încolo. Până la baie. Dimineața. Da, baia e aproape, cobor din pat. Și baia e... Te și vezi, nu? Mâine dimineață când te duci la baie să Jur, mă gândesc la tine, mă gândesc și fac dansul pinguinului și mă și filmez și strimi filmarea. Uite, Jorge, uite ce am făcut. Șurtală. Așa, zic. La nebine sau la greu? Să ai diaree toată vacanța sau să fii dat afară de la Te cunosc de undeva? Să am diaree toată vacanța. Ăștia nu mă dau afară de la Te cunosc. Eu mor acolo cu Te cunosc. Când nu se mai facă emisiunea, atunci plecăm toți. Dar în rest, nu. L-au adus pe Mihai Petre, cu care am o super chimie. Da. Super chimie, da. Mă bucur. Râdem, glumim, da, e foarte mișto. Da. Adică animă. E bun pe ce face. La nebine sau la greu? Mai ai tu. Mai am încă 4. Încă 4, așa. Mai am încă 4, da. De puteți să vă puneți și voi, cei care vă uitați, puteți să vă puneți întrebările astea, da? Dar puteți să ne lăsați comentarii. Minunat, da. Le șterge parea nasoală. Nu, păi le dăm bloc? Nu le dăm bloc. Eu las comentariile, nu-i problemă. Ce preferi? Să-ți prinzi degetele la ușă sau să vezi cum ți se fură mașina? Să-mi prind degetele la ușă. Da, doare. Eu am o toleranță la durere foarte mare, atât sufletească cât și fizică. S-a văzut din trecutul tău. Da, am o toleranță foarte mare. Adică... cum să-ți explic? Uite, vezi, asta aici e acum acoperită. Dar aici mi s-a luat pielea în timp ce eram în cursă la America Express și am continuat cursa, adică curgea sângele... Da. Și n-ai simțit? Adică te-a durut? Un pic de adrenalină, m-a durut un pic și am plecat mai departe, nu. Și trecând prin 3 operații... Nu. Știi că ești prima femeie care pune piciorul pe masă la podcastul Vorba lui Jorge. Puteam mai sus, da. Știm cu toții că poți mai sus, Andreea. Da, pot. Dar mă gândeam aici, la locația asta frumoasă, la Vladil, aici unde te-am adus, cu tapet personalizat, cu mobilier personalizat. Nu, poți să le pun pe amândouă așa dacă vrei, adică... Te rog. Nu, lasă că vrei. Uh, Mai ai 3 întrebări, știu. mai am. Zi. Să bei din greșeală. Te-ai necat, ok. Nu, stai puțin. Așa, zi. Te-ai intimidat de mine, nu ți-am... Da. Ți-am dat o privire feminină și așa, zi. Mă uitam în text, mamă. Să bei din greșeală apa în care a fost proteza bunicii sau să facă avionul amerizare forțată? Aterizare forțată, că îmi place. Mi-mi place să zbor. E mișto, îmi place drag. E amerizare forțată pe mare, știi că amerizarea e pe mare. Da. Și da, și ce, mi-au vesta și mă duc pe aripă, așa. că am învățat toate alea așa, și mi-au vesta, mă duc pe aripă, cobor și vine și ne salvează. Ce mișto. Și după aia ce să povestești? Păi nu, aia aș fi băut-o, că n-ai problemă, că iubesc pe bunica și nu... Da, mai mișto e așa, să te distrezi, îți vine adrenalină.
Eu când fac prize cu Petrișor, ești cea mai fericită. Eu am boost de adrenalină. În momentul în care eu sunt cu capul în jos și el mă ridică, picioarele astea așa, și mă învârte, deci eu închid ochii, mă simt atât de bine, e fascinant. Creierul mi se inundă de adrenalină și îmi place foarte mult. Faci la fiecare show treaba asta. Da, chiar dacă poate am 20 de oameni la petrecerea respectivă, fac aceleași prize și aceleași acrobații de plăcere, full de plăcere. Asta Și înseamnă la să fii fel. profesionistă. Dar o fac de plăcere, adică nu o fac, ok, așa e show-ul meu și așa a cumpărat clientul. Nu, o fac pentru că îmi place. Înțelegi? Și eu și Petrișor suntem la fel de nebuni, de-aia am și rezistat 17 ani împreună. Ce tare. La nebine sau la greu? Nu se lasă. Să ștergi WC-ul murdar al unui necunoscut Da. sau să ai dioptrii mari la ochi să nu mai vezi așa bine la distanță? Șterg WC-ul, ce ai? La America Express am făcut atâtea chestii. Da. Ai făcut și scrăboșenii, nu? Ma, da. S-au mâncat scrăboșenii. Yes. Da. Și ultima întrebare. Da. Să arăți cu 20 de ani mai bătrână de la gât în sus sau de la gât în jos? De la gât în jos. Da, pentru că fața e primul impact. Fața. Și de la gât în jos poți să faci sport. Nu, rezolvi. Eu oricum stau în formă o lume, are vârstă. Stau. Da. Ce să zic? Spune-mi, care este cea mai mare realizare a ta de până acum? Care, din punctul tău de vedere, este împlinirea ta supremă? Copii. Copiii, nu? Da. Păi și pentru tine, nu? Nu, orice pălești. Na, până să le am pe fete, cariera, scena, concertele, casa. Nu se compară nimic cu copiii. Când vin fetele și mai au în brațe și îmi spun, mami, te iubesc. Nu mai contează nimic. La ce cedezi când vin ele? Ce vor și te topești imediat? Păi nu, vin și îmi cer lucrurile atât de frumos. Mami, poți să fac asta, te rog frumos. Și te ia așa până în de Vai, și să au așa o privire. Păi să cumpălăm și noi. Cea mică, în special, că ea încă nu zice rău. Putem să cumpălăm 2 jucălii? 2? Nu, una. 2? Da, scoată! Vai, și nebunesc. Cum să nu cumpăr? Și le faci toate poftele. Da. Da, cu o limită, adică multe. Când mergem într-un magazin, știu că trebuie să cumpere 2 jucării, nu 7. Da. E bine și una. Și prin puterea exemplului, ele văd că mami pleacă, muncește și le explic, alți copii n-au, poate cum aveți voi. Voi primiți jucării multe, că am tot felul de colaborări. Na, și alții poate n-au și trebuie să apreciem și să respectăm, să nu le stricăm, avem grijă de ele, facem ordine. Dar peste 10 ani, cum o vezi pe Andreea Bolan? Peste 10 ani o să fiu și mai înțeleaptă ca acum. Fetele 14, 16, tu... Na, copii mari, probleme mari, copii mici, probleme, cum să știi cum se zice, nu știu, să ne confruntăm cu Cu problemele adolescenți. Da. Cu problemele adolescenței. Ai avut probleme până acum? Cu fetele sau discuții sau... Nu. Păi ce discuții la 4 și la 6? Da, ai fi surprinsă. Ai tu? Nu. La 6 ani, să vezi ce întrebări îmi pune David. Nu. Mi-a zis că vrea să o ceară de soție pe una din colegele lui Așa, și da. că el vrea să cumpere un inel și m-a luat la magazin cu el să cumpărăm un inel. Nu cred. Da. Pentru că el voia să o ceară de soție pe una din colegele lui. Și eu în momentul ăla îți dai seama că nu știam ce să fac. Am stat un pic așa câteva secunde, m-am gândit și am zis, tati, nicio problemă, cumpărăm inel. Și după aia am început să-i povestesc că există 2 variante și că e posibil să zică da, e posibil să zică nu, că el a fost foarte încântat. Că și el a fost certă, mi-a zis că m-a cerut un coleg de soție și soția lui acum, ok. A fost cerută el? Da. Și știi cu cine se înțelege foarte bine? Cu Alexandru, băiețelul Lavinii și al lui Ștefan Bănică Junior. Ne-am întâlnit în vacanță și acum ne întâlnim și în București. Și e îndrăgostit de ea. El e mai mică aia și e îndrăgostit pentru că ea e foarte calmă și îl calmează, îl echilibrează. Deci se întâmplă. Ce frumos. El a fost cerut în căsătorie. Minunat. Da, de mici. La fel, ca și tamta. Nu știu ce să zici. Sunt ăștia încep repede, mă, la
Cred că trebuie să mai ne dezvoltăm noi ca părinți. Da, e un lucru frumos, adică e ceva minunat că ei trăiesc Ca asta. și exemplu, da. Da, păi, Ela știe, ține minte. Mai sunt și imagini, nu știu, vloguri sau videoclipuri de la nuntă, le vede și ea știe, mame și tati au fost căsătoriți. Și e foarte bine că ne-am căsătorit. Și chiar dacă am făcut nunta după ce am făcut fetițele, pentru că e foarte important ca copiii să știe că mame și tati au fost Căsătoriți. Căsătoriți, Sunt da. mulți copii care întreabă, eu de ce nu am fost acolo la nunta voastră? Știi că și pe noi ne întreba David, el de ce n-a fost la nunta noastră, știi? Mulți copii întreabă chestia asta. Că Nu, adică să nu fie ideea de mame și tati au fost doar iubiți. crezi în căsătorie. Da. Pentru copil e important să știe că mame și tati au fost căsătoriți. Nu, ok, au fost și mame a avut un iubit și eu am venit în urma acestei relații și apoi mame și tati au alți parteneri. Înțelegi? Adică e important să știe că ei au venit dintr-o familie Iubire. cu iubire, căsătorie, e important. Chiar că n-am mers după aceea. Ești pregătită să redevii mireasă. Ai pregătit acum mâine toate ziarele ori să scrie Andreea Bălan. Nu contează asta, contează să găsești sufletul. La asta m-am referit doar în legătură cu copiii. Dacă nu mai fac copii, nu... Și nu mai vrei să te mai căsătorești. Depinde, dacă să apară un copil, probabil, da, așa nu face sens. Nu. Am înțeles. Sufletul. Asta e condiția. Dar nu e condiție, nu, adică nici nu știu dacă îmi doresc acum încă un copil, adică copilul trebuie să vină din dragoste, din uniunea acestor suflete. Iar eu, din punctul ăsta de vedere, sunt împlinită. Deci nu e ceva ce mai îmi doresc sau pot și fără și cu, adică depinde de partener. Nu. Eu sunt foarte fericită, repet, cu cele două fetițe, adică nu simt că mai îmi lipsește al treilea copil. Minunat. Andreea, să știi că mă bucur foarte mult să te redescoper, pentru că atunci când am început noi discuțiile noastre Primitive. în 2012 erau cu totul și cu totul altfel, era acum sunt minunate. Mă bucur să te revăd Da, am evoluat după separat. atâția ani. Da, și foarte frumos a evoluat, îmi place foarte mult să ai grijă așa cum ai în continuare de fete și să te bucuri de familia asta cât mai mulți ani de acum încolo și de mama ta. Da. Eu îți mulțumesc că ai fost la vorba lui Jorge Ce frumos. și abia aștept să ne revedem cu copiii. Da. Să ceară de nevastă pe... Da. Normal. Ne rudim apoi, ce să Clar, facem. asta e. Cu scri. Dragilor, vă mulțumesc că ați fost aici la vorba lui Jorge, alături de Andreea Bălan, minunata. Știți ce aveți de făcut? Lăsați comentarii, dați like, share, subscribe. Vă pup, capul sus, nasul jos.